El e cameramanul nostru. El e cameramanul Albert i-a spus. Da. Este un business al familiei. Deci mai înregistrează.
Suntem încântați să vă spunem bine ați revenit. În această seară, tema pe care o vom avea este legată de răspunsul divinității la provocarea lui Satan. Suntem foarte bucuroși că suntem împreună, vrem să spunem un bun venit invitaților, musafirilor. Emina, ne vom pregăti pentru piesa de lucru. Așa cum v-ați învățat, și dacă nu v-ați învățat, o să vă învățați săptămâna asta, pentru deschidere vom cânta imnul. înțelegem ceea ce vrei tu cu viețile noastre, să înțelegem dragostea ta pentru noi și ajungem să o manifestăm și noi față de cei din jurul nostru. Te rugăm să binecuvântezi cu vorbitorul tău, să-i dai cuvinte potrivite și noi să ne deschidem inima în țara mesajului tău.
mântuirii, bucuria sabatului și ajunge ca odată să ne întâlnim cu toții în cer. Îți mulțumim că ne asculți, că ești alături de noi. Amin. Te văd interesată de acest curs. Vrei să devii un lider? Da, știi că îmi doresc foarte mult. Vorbește mai încet. Chiar acum am ajuns la partea în care profesorul o să ne prezinte exemple de adevărați lideri. Am pentru tine cel mai bun exemplu. Te rog, vină cu mine. Cum să vin acum? Profesorul acesta este foarte cunoscut. Este cel mai mare lider în afaceri. Nu cred că știi mai mult decât știe acest profesor. Te rog să ai încredere în mine. Bine. Ce facem aici? Suntem în fața unei biserici. Credeam că mergem să vedem o clădire înaltă de afaceri. Aici și-a început lucrarea marele nostru conducător al lumii. Și ce făcea la biserică? Venea doar să se roage. Venea să descopere celorlalți calea pe care pot urma pentru a dobândi mult succes și viața veșnică. Ce spui tu sună chiar interesant. Aș putea să-l cunosc pe acest lider? A trăit întotdeauna. O să ajungem la el. Cum adică a trăit întotdeauna? A fost prezent în sufletele oamenilor, bănuiesc. Da, și nu a manifestat constrângere față de oameni. Le-a oferit libertate. Știu că le-a oferit libertate, dar libertatea presupune și unele alegeri, care au consecințe în viitor. Dar în timpul mulți oameni au ales să urmeze de Isus, dar nu au întâmpinat numai momente fericite, fără temeri și înfrângeri, ci au avut și momente bune și momente rele. Dacă ceea ce spui tu este adevărat, acest om a fost cu adevărat un lider. Ești gata pentru ceea ce urmează? Mă cunoști, cred că pot face față multor lucruri. Până să ajungem acolo, vreau să-ți spun că am avut un oponent foarte puternic, care atrăgea pe cei ce veneau la acest lider și le promitea lucruri pe care nu le putea oferi. Atunci, ce s-a întâmplat cu liderul? A renunțat la poziția sa? A învins celălalt? Am ajuns. Aici este locul în care și-a demonstrat suveranitatea și iubirea față de supușii lui. Scuză-mă că te întrerup. Eu văd doar o cruce. Și-a dat viața pentru oamenii lui? A dat tot ceea ce avea. A investit în oameni ca ei la rândul lor să poată fi adevărați lideri. Nu am știut niciodată că există un astfel de lider. Am fost să ajunge la el? Este chiar aici. Nu-l văd. Cred că întârzie, poate. Nu-l vezi pentru că acest lider este Isus, care acum locuiește în ceruri și mijlocește pentru oameni. Le este alături atunci când o
oponentul îl atrage la ei. Nu am fost niciodată conștientă de acest adevăr. Crezi că mă chinuiește și pe mine? Aș putea și eu să cresc modelul? Hai cu mine și te rog să fii atentă. Vei avea multe lucruri de aflat. seara.
makes me wonder when I came out of my room Am fost pus pe gânduri când am ieșit din cameră. that we should be singing Christmas songs. Dacă n-ar trebui să cântăm colinde. Beautiful. Frumos. It's very normal in the place where I live to receive snow in October. În locul unde eu am reședința, e foarte normal să vezi zăpadă în noiembrie. This is maybe God's gift to me to help me feel more at home. Poate e darul lui Dumnezeu pentru mine să mă simt mai ca acasă. I hope you had some rest this afternoon. Sper că v-ați odihnit puțin după amiaza aceasta. Maybe when you're young you don't need so much rest. Poate că atunci când sunteți tineri nu aveți nevoie de așa multă odihnă. I enjoyed some nice rest this afternoon. Dar eu m-am bucurat de odihnă puțin după amiaza aceasta. This morning we explored Lucifer's interruption. În dimineața aceasta am explorat întreruperea lui Lucifer. The Ebola crisis Criza Ebola has created a lot of concern in my country a creat multă îngrijorare în țara mea. because there's so much travel between different countries in the United States. Pentru că atât de mulți călătoresc între diferite țări și Statele Unite. And we have had 3 cases of Ebola, Deja am avut 3 cazuri de Ebola. a highly contagious virus, very dangerous virus. Un virus foarte contagios, foarte periculos. I want you to connect the concept of the virus, of Ebola, Vreau să conectați virusul acesta puțin cu contextul Scripturii, with the contagious nature of Lucifer's rebellion. cu natura contagioasă a răzvrătirii lui Satan. When our ancestors, Adam and Eve, sinned against God, Când strămoșii noștri Adam și Eva au păcătuit împotriva lui Dumnezeu, it was not just a matter of guilt that we had to deal with. nu am început să avem de-a face doar cu vina, It is a change in our nature. ci cu o schimbare în natura noastră. And that change in our nature included being impacted by the virus of self-ascendancy. Iar această schimbare care a avut loc în viața noastră e o schimbare care a atins natura noastră îndreptată spre sine. When I became a Seventh-day Adventist about 41 years ago, Când am devenit adventist cu vreo 41 de ani în urmă, I remember hearing some people talk about the danger of competition. mi-aduc aminte că erau oameni în biserică care vorbeau despre pericolul competiției. And I remember thinking, you know, I can adjust to eating meat that's not meat. Și mi-aduc aminte că atunci gândeam, pot să mă ajustez viața, să mănânc carne care de fapt nu e carne. And I can adjust to Sabbath being the day of worship. Și pot să iau sabatul ca fiind ziua de închinare. But I thought that being concerned about competitive sports was a little bit extreme. Dar mi s-a părut că grija față de sporturile în care există competiție mergea puțin cam departe. 41 years later, Peste 41 de ani, I'm more cautious. sunt mai grijuliu. I'm more cautious because I believe that the danger of nurturing an attitude where I must win Sunt mai grijuliu pentru că cred că hrănirea acestei naturi care îmi dictează că trebuie să câștig appears more dangerous to me now than it did then. pare mai periculoasă pentru mine acum decât atunci. Because anything that we do that nurtures the tendency to want to achieve advantage over other people Pentru că orice facem care hrănește tendința noastră de a depăși pe alții,
nurtures the most basic element of what we inherited from Lucifer. Hrănește elementul de bază pe care l-am moștenit de la Satan. Now, don't get too concerned right away. Acum, nu vă îngrijorați prea repede. I still watch soccer during the World Cup. Încă mă uit la fotbal când e Cupa Mondială. I still watch some sports, and if I was younger, I would still participate in some sports. Încă mă uit la anumite activități sportive și dacă aș fi mai tânăr, aș participa în ele. But the teaching of sportsmanship that goes along with participating in sports is much more important to me now than it used to be. Însă, învățăturile legate de comportamentul în activitățile sportive e mult mai important, sunt mult mai importante pentru mine. And so I think that the development of the character of an athlete is just as important as developing the athlete's body. Eu cred că dezvoltarea caracterului atletului este la fel de importantă ca și celelalte lucruri pe care atletul le învață. And so the text in Isaiah and the text in Ezekiel give us a glimpse into that rebellion of Lucifer. Așa că textul din Isaia și din Ezechiel ne oferă o fărâmă din ceea ce credea și simțea Satan. And it is our introduction to the change that took place when sin entered our world. Și este o introducere pentru a înțelege mai bine schimbarea care a avut loc datorită faptului că păcatul a intrat în lumea noastră. It means that I see everyone in some sense, if I follow my human nature, Înseamnă că eu văd pe toți, dacă merg după natura mea umană, I see everyone in some sense a competitor. îi văd pe toți cei din jurul meu ca fiind în competiție. That in order for me to be number one, Și pentru ca eu să fiu numărul 1, I must find a way to navigate through my competition trebuie să to găsesc come out on top. un mod de a merge printre ceilalți pentru a ajunge deasupra lor. And so it's a test of our character E un test al caracterului nostru. to be called to be a leader. Să fim chemați de a fi lideri. Now, I want to create a little bit of a bridge between this morning and tonight's topic. Vreau să creez un pod între discuția de dimineață și subiectul din seara aceasta. And so I want to begin with the text in Matthew. Și aș vrea să încep cu versetul din Matei. And Jesus is using language Iisus folosește un limbaj that is reminiscent of the language used in Isaiah 14. care este un limbaj foarte apropiat cu Isaia 14. But he's not talking about a person. Dar el nu vorbește despre o persoană. He is applying the language to a city. El aplică limba pentru un oraș. Or maybe better, a larger community. Sau poate mai bine pentru o comunitate de oameni mai mare. Listen to the language. Ascultați, vă rog, cuvintele. And understand that the setting for this text Și înțelegeți că cadrul acestui text is the return of the 70 disciples who were sent out into all these communities. este momentul în care cei 70 de ucenici se întorc după ce au fost trimiși de el. So something happened in the city that we're going to read about. Deci s-a întâmplat ceva în orașul acela despre care citim. It does not tell us what happened. Nu ni se spune ce s-a întâmplat. It simply gives the judgment that Christ submits regarding this city. Doar ni se oferă judecata, doar ni se spune despre judecata pe care Iisus o atribuie acestui oraș. So I want you to enter into that context. Eu vreau să intrați în acest context. The 35 teams of two have returned now from their journeys to the different cities. Cele 35 de echipe de 2 oameni s-au întors după ce au mers în orașele Israelului. And they come back happy Și se întorc fericiți because they discovered that not only did they have the power to heal, pentru că au descoperit că ei nu doar aveau puterea de a vindeca, but they discovered that they had the power to exercise over demons. și și-au dat seama că au putut scoate și demoni. But something happened in Capernaum. Dar în Capernaum s-a întâmplat ceva. So listen to Jesus' words. Așa că ascultați cuvintele lui Hristos. But I say to you, it is more tolerable for Tyre and Sidon in the day of judgment than for you. De aceea vă spun că în ziua judecății va fi mai ușor pentru Tir și Sidon decât pentru voi.
And you, Capernaum, who are exalted to heaven, Iar tu, Capernaume, care ești înălțat până la cer, will be brought down how far? vei fi coborât până unde? You remember the text? Vă aduceți aminte de verset? The text in Isaiah says that Lucifer will be brought down. Dacă vă aduceți aminte din Isaia, ni se spune că Lucifer va fi coborât până în locuința morților. Notice the parallel language. Priviți la limbajul acesta paralel. Here is a city Iată un oraș who evidently had insulted the disciples who were sent there. care e clar că au insultat ucenicii trimiși în locul acela. Rejected the message, Au răspins mesajul. and Jesus sees their sin Iar Iisus as vede păcatul lor self-ascendancy. ca o autoridicare. So you who are exalted to heaven. Tu, care ești înălțat până la cer. You remember the first line of Lucifer's dialogue, or what God, what he was saying in his heart? Vă aduceți aminte de dialogul pe care Dumnezeu l-a văzut în inima lui Lucifer? I will exalt myself Mă voi ridica până la to the heavens. cer. And Capernaum has exalted itself to heaven. Iar Capernaum s-a ridicat până la cer. And Jesus says, you will be brought down to Hades. Și Iisus îi spune, vei fi coborât în locuința morților. Hades is simply the Greek word for the Hebrew Sheol. Cuvântul Hades în greacă este exact același cuvânt ca și Sheol în ebraică. And then he emphasizes, he said, if the mighty works were done in you that had been done in Sodom, Și după aceea accentuează spunând, dacă ar fi fost făcute în Sodoma minunile care au fost făcute în tine, Sodom would have remained until this day. ea ar fi rămas în picioare până în ziua de astăzi. But I say to you that it will be more tolerable for the land of Sodom in the day of judgment than for you. De aceea vă spun că în ziua judecății va fi mai ușor pentru ținutul Sodomei decât pentru tine. So the sexual immorality of Sodom Așa că imoralitatea sexuală din Sodoma is considered less heinous este considerată mai puțin groaznică than the sin of Capernaum. decât păcatul Capernaumului. Self-exaltation, Auto-înălțarea, self-ascendancy ridicarea personală, is treated by Jesus as a most serious offense. este tratată de Iisus ca una dintre cele mai groaznice sau serioase sau grave păcate. Let's go to another text. Haideți să mergem la un alt verset. This is a text that we often use when we talk about the end times. Este un verset pe care îl folosim foarte des când vorbim despre timpurile sfârșitului. What we refer to technically as an eschatological or the eschatology of our Este un verset la care facem referință atunci când vorbim despre eschatologie. And so listen to Paul's words to the Thessalonians. Așa că ascultați la cuvântul lui Pavel din Tesaloniceni. Now, brethren, concerning the coming of our Lord Jesus Christ, În 2 Tesaloniceni, de la capitolul 2, versetul 1, cât privește venirea Domnului nostru Iisus Hristos and our gathering to him, și strângerea noastră la oaltă cu El, we ask you to not soon be shaken in mind or troubled, vă rugăm, fraților, să nu vă lăsați clădinați așa de repede în mintea voastră, either by spirit or by word or by letter, și să nu fiți tulburați de un duh sau de vreo vorbă sau de vreo scrisoare, as if from us as though the day of Christ had come. venind de la noi ca și cum ziua Domnului ar fi și venit chiar. So let no one deceive you by any means. Așa că nimeni să nu vă amăgească. For that day will not come unless the falling away comes first and the man of sin is revealed. Căci nu va veni înainte ca să fi venit lepădarea de credință și de a se descoperi omul fără de legii, fiul pierzării. So the Apostle Paul is trying to bring their minds in connection with the events just before Jesus comes back again. Deci Apostolul Pavel încearcă să aducă mintea lor într-un context al înțelegerii evenimentelor dinainte de revenirea lui Iisus. And he said, be careful Și le spune, aveți grijă. what you receive as a letter. Aveți grijă la scrisorile pe care le primiți. Be careful what you hear in the words that are spoken. Aveți grijă la ce auziți.
And he's suggesting that there's some who will even say that these messages are from him, the Apostle Paul. Și el spune că vor fi unii care vor spune că acest mesaj este chiar de la Pavel. He said you're going to see something happen before this takes place. Dar el spune, să știți că va fi ceva, se va întâmpla un lucru înainte ca aceste lucruri să In se other words, before Jesus comes. În alte cuvinte, înainte ca Iisus să se întoarcă. And so listen carefully to verse 4. Așa că ascultați foarte atent versetul 4. The son of perdition, Potrivnicul, sau fiul pierzării, who opposes and exalts himself above all that is called God, care se împotrivește și care se înalță mai presus de tot ce se numește Dumnezeu, above all that is worshipped, mai sus decât tot ce este vrednic de închinare. so that he sits as God in the temple. Așa că se va așeza ca Dumnezeu în templul. Back to the throne. Ne întoarcem înapoi la tron. This is the imagery, this is the language that is used in Isaiah 14. Acesta este limbajul folosit în Isaia 14. And he says it is going to happen again. Și Pavel spune se va întâmpla din nou. And so what happened in the courts of heaven when Lucifer rebelled Ceea ce s-a întâmplat în momentul în care Lucifer s-a răzvătit în curțile cerului was evident 2,000 years later when Jesus was on this earth. era încă clar în momentul în care Iisus a fost pe pământ 2000 de ani mai târziu. And the Apostle Paul is saying 2,000 years beyond now, Iar Apostolul Pavel spune că peste 2000 de ani, in the time that we live in, în momentul în care trăim noi, în clipele noastre, be aware trebuie să avem grijă that rebellion against God, seeking after his throne, is still alive and well. că răzvrătirea împotriva lui Dumnezeu, aceea de a încerca să detronăm pe Dumnezeu, este încă activă. I'm going to suggest that he's warning us to be careful. Și vreau să ofer sugestia că El ne avertizează să avem grijă. That the spirit of self Că spiritul acesta al sinelui and our desire to sit on the throne și dorința noastră de a fi așezați pe tron, de a sta pe tron, doesn't become so powerful nu devine atât de puternică, that it overrides our understanding să nu devină atât de puternică încât să that God has called altereze gândirea noastră. us to place others before ourselves. Și anume, să nu altereze gândirea că Dumnezeu ne cere să punem pe alții mai sus decât noi. You cannot practice self-ascendance Nu putem să trăim autoascensiunea if you are busy looking after the needs of others. dacă ești ocupat având grijă de nevoile altora. We ought to be engaged in helping other people grow, Ar trebui să fim implicați în creșterea altora. not stepping on them as what happened here this morning. Nu ar trebui să călcăm pe alții, cum s-a întâmplat de dimineața aici. The change in the Christian life Pentru că schimbarea în viața creștinului is a change that says instead of stepping on this man, este o schimbare care spune că în loc să pășești pe omul acesta, my calling is to lift him up, chemarea mea este să-l ridic, help him to stand on the stage. să îl ajut pe el să stea pe platformă. And if all of us began the process of moving in the direction of Philippians 2, Și dacă toți începem procesul acesta de a ne îndrepta către Filipeni 2, to place others before ourselves, de a pune pe alții mai sus decât noi, a Christian leader, un lider creștin, listen to me carefully, vă rog să mă ascultați, a Christian leader that is not helping the people that he or she leads to grow, un lider creștin care nu ne ajută pe cel de lângă el sau pe care îl conduce să crească, is not practicing Christian leadership. nu pune în practică leadership-ul creștin. Here's what we should be asking ourselves. Iată ce ar trebui să ne întrebăm. The people that I lead, Oamenii pe care îi conduc, are they better after I leave than when I found them? sunt mai buni după ce îi conduc eu decât atunci când i-am găsit? Are they more capable of being leaders themselves? Sunt mai capabili să fie ei înșiși lideri? Have I helped the people that God has placed as me steward over? Have I helped them to grow and to ascend? I-am ajutat pe cei care sunt sub
mine să crească or have I made them dependent upon me? sau i-am făcut dependenți de mine? So this builds a comparison. Așa că acest lucru clădește o stare de comparație. So I want to begin a journey down the mountain of the Lord. Și aș vrea să încep o călătorie coborând muntele Domnului. We're contrasting the up path and the down path. Punem în contrast urcarea cu coborârea. So what we're going to do in the next few minutes is to take a look at the behavior of Jesus at the time of the rebellion. Și ceea ce aș vrea să facem în momentele următoare este să privim la comportamentul lui Isus din timpul răzvătirii. And so let's establish the fact that the dwelling place of God is on the mountain. Și haideți să stabilim că locul lui Dumnezeu este pe munte. The scriptures present the temple of the Lord as being on the top of the mountain. Scriptura ne spune că templul lui Dumnezeu este sus pe munte. And God's throne is at the very pinnacle. Și că tronul lui Dumnezeu este exact la locul de sus, în vârf. I believe the New Jerusalem is going to be designed somewhat the same. Eu cred că și noul Ierusalim va fi clădit în sensul acesta, în You felul know, acesta. the New Jerusalem is said to be as high as it is wide. Pentru că ni se spune că noul Ierusalim este la fel de înalt ca și lat. So that really is like a mountain. Într-un fel e ca un munte. Otherwise, it would just be a cube. Dacă nu, va fi un cub. Not a cube, Nu e cub. I think. Așa cred eu. Which is more beautiful, a mountain or a cube? Ce e mai frumos, un munte sau un cub? So I vote for the mountain. Eu votez pentru munte. And I believe it is also visually appropriate that no matter where I am on the mountain, Și cred că este ușor I can- în vedere ca oriunde sunt pe munte, I can look up and see the throne of God. să pot să privesc în sus și să văd tronul lui Dumnezeu. Maybe if we're neighbors in heaven, Poate că dacă suntem vecini în cer, we can come out in the morning and stretch and look up. dimineața putem ieși, să ne întindem brațele, să privim în sus. No matter where we live, Oriunde trăim, oriunde vom locui, we can see the throne of God. să putem vedea tronul lui Dumnezeu. So this is the home of Jesus. Deci iată, aici este casa lui Isus. John 1 says that he was with God Ioan 1 ne spune că el era cu Dumnezeu and he was God. și el era Dumnezeu. But Lucifer is attacking the throne. Numai că Lucifer atacă tronul. And so Jesus stands up. Așa că Isus se ridică. Now, at Christmas time, În perioada Crăciunului, we have a tendency to talk only about Emmanuel at Christmas time. avem tendința să vorbim despre Emanuel doar în perioada sărbătorilor de Do, iarnă. do you have that beautiful song in Romanian? I know we sing in English. O come, Emmanuel. Avem această cântare în limba română. O vină tu, Emanuel. There it is. This is a song about the name God gave to Jesus. Este o cântare despre numele pe care Dumnezeu l-a dat lui Isus. And it names him as it describes his desire or his willingness to be with the people. Și îl numește descriind dorința sa de a fi împreună cu poporul său. Emmanuel. Emanuel. Now, there's two ways that Jesus could have become Emmanuel. Sunt două moduri prin care Isus putea să devină Emanuel. He could have walked to the edge and looked down and said, please, come up and be with me. Putea să meargă până la margine, să privească în jos și să spună, haideți, veniți, fiți cu mine, So that I can be Emmanuel. pentru ca să fiu Emanuel. Let me ask you a question. Dar vreau să vă întreb, Is there an up path on the mountain of the Lord that we can walk up? este un drum pe care putem urca pe muntele Domnului? There is no up path. Nu există un drum de genul acesta. There is no up path on the mountain of the Lord. Pe muntele Domnului nu există o cărare în care să urce. Remember our kitty. Dacă vă aduceți aminte de pisoii noștri, How did the kitten move to where he needed to be?
cum a fost mutat pisoiul pentru a ajunge unde trebuia să fie Submitting. atunci când s-a supus. Being lifted by his loving mother Când a fost ridicat de mama lui care îl iubea and placed. și a fost pus, So there's no way that God's people could come up. așa că nu era nicio cale pe care poporul lui Dumnezeu putea să urce. So Jesus stands up, Așa că Iisus se ridică, he leaves his throne, își părăsește tronul and he says, I am going down. și spune, voi coborî. And he left his throne vacant. Și a lăsat tronul vacant. That's very courageous. Foarte curajos. Right during the attack, În timpul, you leave your throne vacant. în timp ce ești atacat, îți părăsești And so, tronul vacant. so he trusted his throne Așa că el și-a încrezut tronul to the safekeeping of his Father and the Holy Spirit. spre păstrarea Tatălui și a Duhului Sfânt. And he came down to be with us. Și a venit la noi jos pentru a fi cu noi. So let's see what he did. Let's see what he did after he came down. Deci haideți să vedem ce a făcut după ce a coborât. Go down to the third bullet point. Mergeți, vă rog, la al treilea punct de pe ecran. He says he lived with us. Se spune că el a locuit cu noi în Ioan 14. I'm trying to think of the good way to say this. Mă gândesc la un mod bun prin care să pot spune lucrul acesta. It is a natural human tendency for us to be protective of our neighborhood. Este o tendință umană să încercăm să protejăm, să ne protejăm pe noi înșine. In the United States, there is a registry În Statele Unite este un jurnal where if a person who has been convicted of a serious type of crime, unde dacă o persoană a comis o crimă groaznică moves into your neighborhood, și acea persoană se mută în vecinătatea ta, you receive a notice. primești o notificare. Now, this is a free country, so you can't keep the person from moving there. E o țară liberă, așa că nu poți să nu dai voie acelei persoane să se mute în comunitatea ta. But everyone in the neighborhood is made aware that this kind of person is moving into your community. Dar toți vecinii sunt înștiințați de faptul că persoana aceea se mută în vecinătatea lor. How do you feel about that? Ce sentimente aveți legate de lucrul acesta? Would it be better just not to know? Ar fi fost mai bine să nu știți? The kind of crime I'm talking about Tipul de crimă despre care vorbesc is a crime related to abusing children. este o crimă legată de abuzul copiilor. Do you want to know that that person is moving into your neighborhood? Dacă un astfel de om se mută în vecinătatea noastră, ați dori să știți? I'll leave it to you. I would want to know. Eu aș vrea să știu. I would want to know. Aș vrea să știu. Now imagine, Imaginați-vă would you choose când alegi to move into a neighborhood where all of the people have committed that crime? când tu alegi să te muți într-o vecinătate în care toți vecinii tăi fac acest tip de crimă. Would you leave your safe home Ți-ai părăsit căminul sigur and go live in the middle of people who have all been criminals with that kind of crime? pentru a locui în mijlocul unui popor care toți au făcut această crimă. Because that's precisely what Jesus did. Pentru că exact asta a făcut Iisus. He left his throne Și-a părăsit tronul, where he was safe. unde era sigur, He came down into this world și a coborât în lumea aceasta, where every person in this world had rebelled against him. unde toți erau răzvrătiți împotriva lui. And he made a choice to live with us. A ales să trăiască printre noi. Now, let's see what it looks like. Haideți să vedem cum arată lucrul acesta. He ate with us, A mâncat cu noi, even with tax collectors and prostitutes. chiar și cu vameșii și femeile ușoare. Do any of you commonly
eat with prostitutes? În mod obișnuit, stați la masă cu desfrânatele? I don't. Eu nu. But Jesus did. Dar Iisus a făcut lucrul acesta. Jesus was not afraid of our uncleanness. Iisus nu s-a temut de necurăția noastră And he lived with us. și a trăit printre noi. He ate with A us. mâncat cu noi. Now the tax collector thing, I don't know how you feel about tax collectors. Acum, vameși, și nu știu care e sentimentul dumneavoastră legat de vameși. But in the time of the Jews, the tax collector was one of the most despised personalities. Însă, în timpul acela, vameșii erau cei mai disprețuiți dintre oameni. Because to be a tax collector, you had to collaborate with the enemy. Pentru că pentru a fi un vameș trebuia să colaborezi cu dușmanul. You were under contract with the Roman government. Erai sub contract cu guvernul roman. And most of the tax collectors were dishonest. Și majoritatea vameșilor nu erau onești. And so when this is written, Așa că atunci când acest verset a fost scris în Matei, is presenting two classes of people mi se prezintă două tipuri de oameni that are most despised. care sunt în mod special disprețuiți. And Jesus chose to identify with those people. Și Iisus a ales să se identifice cu oamenii aceștia. Now, the next verse, if you remember nothing else tonight, this is maybe the most important verse we will look at. Următorul verset, dacă nu veți aduce aminte nimic altceva din seara aceasta, e cel mai important verset. The Gospel of John, 15th chapter, 15th verse. Din Evanghelia după Ioan, versetul 15 din capitolul 15. We give you the setting. Vreau să vă ofer contextul. This is after the Lord's Supper. Este după Sfânta Cină. This is after his explanation of the nature of God. Are loc după ce El explică natura lui Dumnezeu. And this is less than 24 hours before he will be crucified. Și aceste cuvinte sunt rostite cu mai puțin de 24 de ore înaintea crucificării. And so here's what he says. Iată ce zice. I will no longer call you servant. Nu vă mai numesc robi. I will call you friend. Vă voi numi, v-am numit prieteni. What is the difference? Care e diferența? Now let me use your chaplain as a example. Am să folosesc capelatul ca exemplu. I won't make him be a kid. Eu voi fi pisoiul. I have known Pastor Stan for 15 years. I don't know. Yeah, quite a long time. Ne cunoaștem de 15-18 ani. And so I want you to think about what I'm about to say. Vreau să vă gândiți la ceea ce voi spune. Let's assume, let's pretend Să pretindem that I have been bothered about our relationship for some time. că am fost puțin deranjat de relația noastră. We have been friends. Am fost prieteni. And so I decide that I'm going to have to talk to Pastor Stan about my feelings. Și am luat hotărârea că trebuie să vorbesc cu mine, apelantul despre sentimentele mele. And so I'm now approaching him. Și acum mă apropii de el. I say, Benjamin, Îl chem pe nume. we've been friends for a long time. Suntem prieteni de mult timp. And you know, and I know, Și tu știi, și that eu știu, a few years ago, că cu câțiva ani în urmă I received my PhD. mi-am primit doctoratul. I don't know how to say this, but Nu știu cum să zic asta. it bothers me that you still call me by my first name. Dar sunt deranjat că încă îmi spui pe nume. It's not Dr. Patterson Nu îmi spui Dr. Patterson or Dr. Stan. sau Dr. Stan. It's just Stan. Doar Stan. How do you feel about that? Ce sentimente trăiți? Who has a problem? Cine are o problemă?
Why does it seem strange? Dar de ce fac lucrul acesta? De ce e ciudat ceea ce fac? What is the role of position in the context of friendship? Care e rolul poziției în contextul prieteniei? What happens if I interject position into our friendship? Ce se întâmplă dacă pun poziția în prietenia noastră? What happens to the friendship? Ce se întâmplă cu prietenia? It dies. Moare. Friendship is not compatible Prietenia nu e compatibilă with position. cu poziția. Do you hear me? Mă auziți? Now, what was Jesus' position? Care a fost poziția lui Isus? Care era poziția lui? PhD? Doctorat? Nu. Jesus is the one who spoke, Isus este cel care a vorbit and the breath of his mouth created the stars that hang into space. și suflarea gurii sale a creat stelele de pe cer. And he is saying, I do not want to relate to you on the basis of position. Și el spune, nu vreau ca relația noastră să se bazeze pe poziție. Let me put it into another context. Haideți să punem un alt context. Are you all working somewhere, some way? You all working? Lucrați pe undeva, unde din voi, sectoare și ceva. Your jobs here on campus? Do you have a supervisor? Aveți un supervisor? Let's just say Monday morning you go to work, Haideți, pretindeți cel puțin că mergeți luni la lucru. and your supervisor comes to you, Și vine supervizorul la voi and he puts his hands in his pockets. și își pune mâinile în buzunar. I don't want to be your boss anymore. Nu mai vreau să fiu șeful tău. I would like for us to be friends. Mi-ar plăcea să fim prieteni. How would you feel about that? Cum te-ai simțit? Would it work? A funcționat? Is it possible to have a successful organization E posibil să faci parte dintr-o organizație de succes without control? fără control? I want you to think about what Jesus did with his disciples. Vreau să vă gândiți la ceea ce a făcut Iisus cu ucenicii săi. He pushed all of his control aside. Și a dat la o parte tot controlul său. And he's saying, from this point on, now remember, he only has one more day before he dies. Și a spus de astăzi înainte, și aduceți-vă aminte că mai avea doar o zi până la crucificare, până la moartea sa. But he knows that he has eternity in front of him. Dar el știe că în fața lui e veșnicia. And so he's saying, from this day forward, Și le spune de astăzi înainte, our relationship will be defined on the basis of friendship, relația noastră se va baza pe prietenie, not position. nu pe poziție. They say, well, this sounds like a new thing. Poate că pare ca un lucru nou, This is not a new thing. dar nu un lucru nou. You go back to the creation story. Dacă mergeți înapoi la povestea creațiunii, And the Father and the Son and the Holy Spirit are in discussion about creating man. când Tatăl, Fiul și Duhul Sfânt discută despre crearea omului, One unknown voice o voce necunoscută says, let's make them look like a us. spus, hai să îl facem să arate ca noi. And they all accept that idea Și toți au acceptat ideea aceasta. because they are not functioning on the basis of position. Pentru că ei nu funcționează pe baza poziției, They are functioning on the basis of the quality of their relationship. ci pe baza calității relației lor. I'm going to suggest to you that what happened in John 15:15 Vreau să vă sugerez că ceea ce s-a întâmplat în Ioan 15:15
is God's standard for the church. Este standardul lui Dumnezeu pentru biserică. The church is not about bosses. Biserica nu este despre șefi, It's not about the controller and the control. despre cel care controlează, care e în control și despre cel care e controlat. The church is about family, Și este despre familie, brothers and sisters. frați și surori. I grew up in a home with no church at all. Am crescut într-o casă care nu avea biserică. My father had never been to church, Tatăl meu n-a fost niciodată la biserică. but because he bought a book from an Adventist, Dar pentru că a cumpărat o carte de la un adventist, he started to read, and he could hardly read. a început să citească și citea greu. And as time went by, he found a church, and we started becoming part of a church. Și în timp ce timpul trecea, a găsit o biserică și am început să mergem la biserica aceea. We started in the Baptist church Am început în biserica baptistă, 1 year, un an. and the little book that my dad had, Iar cartea mică pe care tatăl meu o avea, he started reading about the Sabbath. a început să citească în ea despre sabat. And so he started teaching the Sabbath in this Baptist church. Și a început să învețe pe cei din biserica baptistă despre sabat. Not a good idea. Nu e o idee prea bună. And so they kicked us all out. Așa că ne-au dat afară. The whole family got disfellowshipped from the church. Toată familia a fost exclusă din biserică. And then my father left us home. He started attending the Adventist church. Iar după aceea tatăl meu ne-a lăsat acasă și a început să meargă la biserica adventistă. For 1 year, he attended by himself. Timp de un an a mers singur. And so by the time he took us to church, Așa că până în momentul în care ne-a luat la biserică cu el, he already had a matured relationship with this church. avea o relație matură cu biserica. So I'm seeing it for the first time. Și eu o văd pentru prima dată. My father was a strong man. Tatăl meu era un om puternic. And he did not like to touch anybody, and he did not want anybody touching him. Și nu-i plăcea să atingă pe nimeni și nici nu-i plăcea să fie atins de cineva. You know, the Mexican community has a word for hugging. Comunitatea mexicană are un cuvânt pentru îmbrățișare. It's a great word. E un cuvânt nemaipomenit. And they pat you back like this. Ei te prind și They say, abrazo! se spune abrazo. Never in my family. Never. În familia mea. No hugging allowed. Nu aveai voie să îmbrățișezi. Until I went to church with my father. Până când m-am dus la biserică cu tata. I thought, what in the world is happening? Și am zis ce se întâmplă aici. It was communion Sabbath. Era sabatul cu Sfânta Cină. And we're downstairs and people washing each other's feet. I said, Eram jos și oamenii se spălau cu picioare și am zis, e aici capul. I was like 12 years old. Aveam 12 ani. And then when they got done washing feet, După ce au terminat cu spălatul picioarelor, everybody starts hugging each toți other. au început să se îmbrățișeze. I said, I have never seen this in Am my zis, life. a fost în viața mea așa ceva. My father hugging another man. Tatăl meu îmbrățișând un alt bărbat. Now, I'm glad my father didn't become an Adventist in a Romanian church. Mă bucur că tatăl meu n-a devenit adventist într-o biserică română. When I came to Romania the first time, Când am venit în România prima dată, never in my life have I been kissed by a man. n-am fost salutat niciodată de un bărbat până atunci. Oh, it was hard, so hard. Greu pentru mine. Because we stopped at this village and the priest of the village came to greet our bus. Pentru că ne-am oprit într-un sat și preotul satului a venit să ne primească la autocar. He was a big man. Era un om mare, înalt. And I got off of the bus, Și am coborât din autobuz. not knowing that this was going to happen. Nu știam ce se va întâmpla. And he grabs me. Și m-a luat. I went, ooh. I've got used to it. Am obișnuit. Okay. You know, I notice the Romanians don't kiss as much as they used to. Am văzut că românii nu mai se sărută așa de mult cum se sărutau odată. I came to Craiova in 1992 În 92 m-am întors la Craiova to do evangelism. pentru a ține o campanie de evangelizare. And they had 13 elders. Și aveau 13 prezbiteri. And I was to meet with the elders Și trebuia să mă întâlnesc cu ei
When I came into the meeting, all 13 of them kissed me, kissed me, kissed me, kissed me. Când am ajuns la întâlnirea cu ei, toți m-au salutat. By the time I got to maybe number 7, I'm okay. Kiss me some more. You know, Când am ajuns la 7-lea, deja eram bine. Puteți să mă salutați. So Jesus says, I want to be your friend. Iisus spune, eu vreau să fiu prietenul tău. Can you create an organization on the basis of friendship? Poți să creezi o organizație pe baza prieteniei? Human nature says no. Natura umană spune nu. But the pattern of the universe that God made says yes. Însă șablonul universului creat de Dumnezeu spune da. What I saw in my father Iar ceea ce am văzut la tatăl meu, was a picture am văzut o Of what? imagine of what God intends for his people. a ceea ce Dumnezeu intenționează pentru poporul său. I would hear people say to my father, Brother Patterson, Și la urmă auzeam oameni venind la tatăl meu și spunându-i, frate Patterson, I come from an old Scottish tradition eu vin dintr-o tradiție scoțiană, that the family is sacred. unde familia e sfântă. You fight with other people, Te but the lupți cu family. alții, dar familia... And here I see my father being called brother by people that are not our family. Auzeam că tatăl meu era numit frate de oameni care nu erau din familia So noastră. his preferred relationship was friend rather than master. Așa că relația lui preferată era prieten mai degrabă decât So stăpân. what is the difference? Așa că care e diferența? What is the counterpart word Care este cuvântul opus for servant? pentru rob? What is the positional counterpart? Care este cuvântul exact în partea cealaltă? Come on, you know this. Master. Stăpân. Master. Stăpân. What is the counterpart, positional counterpart for friend? Care este opusul prietenului? There is none. It doesn't exist. Nu există. Because friendship does not allow for position. Pentru că prietenia nu lasă să existe poziție. So at creation, Așa că la creațiune no credit is given to the voice who said, let's make them look like us. nu se oferă nici o voce a celui care spune să-l facem ca noi. Because they were functioning as friends, Pentru că funcționau ca prieteni, not in hierarchy. nu în ierarhie. Let's move on. Să mergem mai departe. Matthew 20 says he came to serve. Matei 20 spune că a venit pentru a sluji. Leadership in the model of the Bible, in the godly model, leadership is about service. În modelul divin, leadership înseamnă slujire. It's not about position. Nu e vorba despre poziție, It is not about power. nu e vorba despre putere, It is about service. ci Well, what kind of service? slujire. Despre ce fel de slujire e vorba? The primary service of the godly leader E vorba despre slujirea principală a liderului divin. is to serve you, your developmental process. Slujirea principală a liderului creștin is to develop you, este de a te clădi pe tine. Well, tell me, what about the 12 disciples? Da, haideți să ne gândim puțin la cei 12 ucenici. Were they better off after Jesus had been with them than before? Erau mai buni după ce Iisus a fost cu ei decât înainte? Let me just illustrate. Haideți să ilustrez. My ancestors come from southern Scotland. Strămoșii mei vin din sudul Scoției. Right across Hadrian's Wall from northern England, right in that area. În apropierea zidului lui Adrian în Anglia. Do you realize that the gospel of Jesus Christ was preached in my ancestral home Realizați că Evanghelia lui Iisus Hristos a fost predicată în casa strămoșilor mei before the end of the first century. înainte de încheierea primului secol. No cell phones, Nu erau mobile, no jet planes, nu erau avioane,
My ancestors learned about Jesus Christ Iar strămoșii mei au învățat despre Isus within 70 years of the death of Jesus. în 70 de ani de la moartea lui Isus. How did it happen? Cum s-a întâmplat? It happened because Jesus had developed 12 men S-a întâmplat pentru că Isus a clădit 12 oameni who in turn developed others, and those developed others. care la rândul lor au clădit alții, And pe alții. You have this wave of leadership creation through discipleship in the first century. Și a avut acest val de creere a liderilor în primul secol. And these were not special people. Și nu erau oameni speciali, deosebiți. These were Galileans, Erau galileeni, fishermen, erau pescari, tax collectors. erau vameși, These were ordinary people. erau oameni obișnuiți. And in 3.5 years, that's less time than getting a Bachelor of Art degree. Și în 3 ani și jumătate, mai puțin ca să-ți iei diploma de bachelor. In 3.5 years, Jesus turned them into world-class leaders. În 3 ani și jumătate, Iisus s-a transformat în lider de This is what armă internațională. I believe this is why you are here today. Iată de ce cred că sunteți și voi aici. God intends for you to be a world-class leader in His kingdom. Pentru că Iisus dorește ca voi să fiți lideri, cei mai tari lideri din lume. And my job, Iar lucrarea mea Pastor Stan's job, și a dânsului is to help you get there. este să vă ajute să ajungeți acolo. Our calling is to serve you, Chemarea noastră este să vă slujim, not to control you. nu să vă controlăm. Does this make sense? Are sens? This is not a worldly model. Nu e un model lumesc. And I'm sad to say that much of the church, most of the church, Și sunt trist să vă spun că majoritatea bisericii does not have a concept of this kind of service. nu are un concept al acestui tip de slujire. I don't get paid for coming here, even though I love to come to Romania. Nu sunt plătit să vin aici, deși îmi place să vin în România. I come here because God has put a burning in my heart Și vin pentru că Dumnezeu a pus o dorință în inima mea to share a concept of a new kind of leadership. să împărtășesc cu voi un concept al unui alt tip de leadership, It's not based on controlling people. care nu se bazează pe a controla oameni. In 1969, many years ago, În 1969, cu mulți ani în urmă, I was drafted into the United States military am fost înrolat în armata americană during the Vietnam War. în timpul războiului din Vietnam. And I remember discovering what control was all about. Mi-aduc aminte că am descoperit atunci ce înseamnă să controlezi. Where I would have sergeants come this close to my face Când aveam sergentul venind până în fața mea and yell and scream at me. și striga și țipa la mine. And I'm supposed to stand there and just be okay with that. Iar eu trebuia doar să stau acolo și să fie totul bine. We don't have that kind of leadership in the church, Nu avem acest tip de leadership în biserică, but we have controlling leadership. dar avem un tip de leadership care se bazează pe a conduce pe alții. I want to leave here next week Săptămâna viitoare, când voi pleca de aici, knowing that you understand the difference between godly leadership and that kind of leadership. vreau să mă asigur că voi înțelegeți diferența dintre conducerea divină și acest tip de conducere lumească. Because the fruit that will come from your life of leadership Pentru că roadele care vor veni din viața voastră ca lideri will be multitude. vor fi mulțimi. You will impact the world, Veți avea un impact asupra bisericii, but what that impact will look like will depend upon whether you accept this model or not. însă acest impact în viața voastră va avea loc dacă acceptați modelul acesta sau nu. Well, I'm using up our time preaching instead of teaching. Eu folosesc timpul predicând mai mult decât învățând. So let me close by going back to the screen. Așa că dați-mi voie să mă întorc înapoi la ecran. I want to look at just some of the examples. Vreau să privesc la câteva exemple. He sat down and taught. A
șezut cu ei și i-a învățat. He leaned down and healed. A plecat și i-a vindecat. Skip down. He came down and healed. El a coborât la ei și i-a vindecat. He cast forth the demon from the child at his feet. A scos demonul din copilul de la picioarele sale. What is the direction of all of this service? Direcția acestui tip de slujire spre ce se îndrepta? Sus sau în jos? Up or down? Sus sau în jos? Do you see the contrast with Lucifer's behavior? Vedeți contrastul cu comportamentul? Lucifer says, I'm going up. Lucifer spunea, eu voi urca. Jesus lived his life on this earth going down. Iisus și-a petrecut viața pe pământ coborând, Healing, vindecând, helping. ajutând. Look at Zacchaeus. Priviți la Zacheu. Zacchaeus was a sinner Zacheu era un păcătos. of the worst kind. Era dintre cei mai răi. And something in his heart says, I want to see Jesus. Și ceva din inima lui spunea, vreau să văd pe Iisus. And so he climbs up in the tree. Așa că a urcat în copacul acela. Because he's a short man. Că era un mic. And when Jesus walked under the tree, Când Iisus a ajuns sub copacul acela, he looks up at Zacchaeus îl vede pe Zacheu sus. and he says, come down. Și spune, vină jos. Come down. Now, I want you to understand the depth of what is meant by coming down. Vreau să înțelegeți profunzimea însemnătății acestei coborâri. As he is climbing down, În timp ce cobora, Jesus said to him, Zacchaeus, I am coming to stay at your house. Iisus îi spune, vreau să vin la tine acasă. Jesus didn't have to receive the invitation. Iisus nu a trebuit să fie invitat. He made his own. El s-a He auto-invitat. said, I'm coming to your house. El îi vin la tine acasă. As they're walking to Zacchaeus' house, Și în timp ce mergeau spre casa lui Zacheu, and this crowd of people are following, și grupa aceea, gloata îi urma, Zacchaeus is impressed to announce something. Zacheu este impresionat până la facerea unui anunț. And he says, Și le spune, I'm going to give half of everything that I own to the poor. jumătate din ce am dau săracilor. And Și I am going to repay the people that I have abused. dacă am năpăstuit pe cineva cu ceva, dau înapoi. 4 times. De 4 ori. This is good interest. E o dobândă bună. 4 times. De 4 ori. Now, the background of that. Acum, In Jewish law, acesta în legea ebraică, in Old Testament law, în legea vechi testamentală, if a thief is caught, dacă un hoț era prins, the punishment is he must pay back 4 times what he took. pedeapsa era că trebuia să plătească de 4 ori cât a luat. Or in this period of gender equality, of 4 times what she took. Sau în această perioadă în care femeia e egală cu bărbatul, 4 ori de cât a luat ea. And so Zacchaeus judges himself. Se judecă singur. He says, I am a thief, El spune, sunt un hoț and I accept the penalty. și accept pedeapsa. I will pay back 4 times. Dau înapoi cât. So what has happened to Zacchaeus? Deci ce s-a întâmplat cu Zacheu? Just coming down out of a tree? Doar a coborât din copacul acela? Or did Zacchaeus begin to walk the down path? Sau a început Zacheu să coboare? Does this make sense? Are sens? Zacchaeus is an example of a changed life. Zacheu este exemplul unei vieți schimbate. Coming down Coborând from his life of sin, din viața lui de păcat and he begins to go down for a life of service. și coboară spre o viață de slujire. Jesus sat down with the Samaritan woman. Iisus s-a așezat cu samariteanca la fântână. That was a pretty brave thing to do as a Jewish man. Ca evreu era un lucru destul de brav, Jewish men had nothing to do with Samaritan women pentru că evreii n-aveau nimic de a face cu samariteni, because they were always unclean. pentru că totdeauna ei erau necurați. And so for a Jewish man to say to a Samaritan woman, can you give me a drink? Și pentru un evreu să spună unei femei samaritence, dai ceva să bea?
It was spiritually like kissing an Ebola patient. Era în mod spiritual ca și cum ai săruta un bolnav de Ebola. It was unheard of. Nu se auzi Unbelievable. așa ceva, de necrezut. Look at the next one. Vedeți la următorul. This powerful, pathetic story of a woman taken in adultery. Este acea femeie care a fost prinsă în adulter, And she has these self-righteous men accusing her. care avea sfinții acuzând-o. Some of whom had actually led her into sin. Unii dintre ei făcând parte chiar dintre cei care au condus-o în păcat. And so, look at Jesus' behavior. Așa că priviți la comportamentul lui Isus. He kneels El down. se apleacă, He kneels down se apleacă and he takes his finger and he begins to write in the dirt. și începe să scrie în nisip, în praf. What is he writing? Ce scrie? Well, he's writing the sins of the accusers. El scrie păcatele acuzatorilor. And they see their name and their story in the dirt. Și își văd numele și povestea lor scrise, And one by one. unul câte unul dispar. And finally, Și în final, it's just Jesus and the woman. rămâne doar Isus și femeia. And he looks around. He says, Și se uită în jur. where are your accusers? Și întreabă, unde sunt acuzatorii? She says, they're gone. Și zice, au plecat toți, nu mai niciunul. And he says, go and sin no more. Și îi spune, du-te și nu mai păcătui. Why did Jesus let her off so easily? De ce a iertat așa de ușor Isus? Because grace Pentru că harul is amazing. este uimitor. Jesus is about forgiveness and restoration. Harul are de-a face cu iertarea și restaurarea. As leaders, if we could spend more time on restoration and less time on punishment, we would be better leaders. Ca lider, dacă am petrece mai mult timp restaurând decât pedepsind, am fi lideri mai buni. It's almost as though we have to prove. Este ca și cum trebuie să We have to prove our righteousness. să convingem despre neprihănirea noastră. And that if a student has done something bad, we have to punish them or else people will think we're not righteous. Ca studenți, dacă nu pedepsim într-un fel, oamenii simt că Jesus didn't worry about that. Dar Iisus nu He focused on reconciliation. mai degrabă s-a îndreptat spre reconciliere, He focused on restoration. s-a îndreptat spre restaurare. And so the woman went away forgiven. Așa că femeia a plecat de acolo iertată. Well, I have more that I could go, but it's taking too much time. Am mai multe exemple, dar ia prea mult timp. The last one is the most beautiful. Iar ultimul e cel mai frumos. Jesus knelt down Iisus s-a and washed his disciples' feet. plecat și a spălat picioarele ucenicilor. So what is the general direction of Jesus' life? Care este direcția generală a vieții lui Iisus? Up or down? În sus sau în jos? It's up. No, În sus? Nu. it's down. E jos. Jesus' life always is directed downward. Viața lui Iisus este tot timpul îndreptată în jos. How far down did he go? Cât de mult a coborât? He went the same place as Lucifer. În același loc unde era Satan. How far down did Jesus go? Cât de mult a mers? Sheol? În Sheol? Hades? Hades? Absolutely. Da. The difference between Jesus and Lucifer Diferența între Iisus și Lucifer is Jesus had friends to help him out. este că Iisus avea prieteni care să-l ajute. Now, I'm going to leave the slides behind now and just finish verbally. Am să las slide-urile și voi continua doar vorbind. Jesus died for us. Iisus a murit pentru noi. He goes down into the grave. A mers până în mormânt. Does he climb out Se urcă El sus or is he lifted out? sau este ridicat de acolo? The text reveals that Jesus was passive
in his resurrection. Textul ne spune că în There's only învierea sa, el a fost pasiv. There's only one verse that would indicate that he says he has the ability to take his life up again. Este doar un singur verset care spune că el poate să își ia viața. But if you read the context of that statement, Dacă citiți contextul acelui verset, his connection with the Father is what enables him to be able to say, I can take it up. He takes it up through the Father. legătura lui cu Tatăl îl ajută ca să poată spune lucrul acesta. Because Ea rețea prin Tatăl. Jesus was dead. He did not resurrect himself. Pentru că Iisus era mort, el n-a înviat singur. And so after his death, Așa că după moartea lui, all of his upward motion is passive. toată urcarea lui era una pasivă. When he finally is standing on the Mount of Olives and the angels come down, Când în final era pe muntele măslinilor și îngerii coboară and they say to the disciples, și spun ucenicilor, the same Jesus spun ucenicilor, acest Iisus that is taken up from you care a fost luat de la voi, ridicat de la voi, will come back. va reveni. How are we going to get up? Noi cum vom ajunge sus? How are we going to get up? Cum vom urca? I plan to get out of the grave. Planul meu este să ies din mormânt. I'm honestly kind of hoping that I don't have to die, but I mean, if I have to die, it's Dacă okay. e să vă spun, I can live with chiar that. sper să nu mor, dar dacă trebuie să mor, planul meu este să ies de acolo. Maybe it's not a good way to say that, is it? I can live with that. It's okay. Pot să trăiesc cu moartea azi, Dumnezeu. But it doesn't frighten Or me. planul. It does not frighten me to think about waiting. Dar nu mă sperie când mă gândesc la așteptat. When I hear the trumpet sound Când aud trâmbița and I hear the shout of the archangel, și aud strigătul arhanghelului, do I come out of the grave myself? ies eu singur din mormânt? No, Nu. I am taken out. Eu sunt ridicat. I have a friend who's dead now. Am un prieten, acum e decedat. He died of cancer. A murit de cancer. I sat with him beside his bed and held his hand while he died. Am stat lângă el și l-am ținut de mână când a murit. His mother also was there. She was holding his hand also. Și mama era lângă el, îi ținea mâna. He wasn't able to talk at that point Nu on mai the day putea of his death. vorbi în ziua morții sale. But a few days before, he had said to me, he said, Stan, he said, I want you to promise me that on the day when Jesus comes, I have baptized him. Eu l-am botezat și în ziua aceea mi-a spus, Stan, atunci vreau să promis că atunci când Iisus a venit. And so had helped him to find the Lord and be baptized. But he says to me, he says, when Jesus comes, Eu l-am ajutat și să cunoască pe Iisus și l-am botezat și mi-a spus că va veni Iisus. promise me that you will look for me before we leave this earth. Promite-mi că vă vei căuta înainte de a părăsi pământul. He was kind of a crazy guy. Era un pic nebunatic. And he wore glasses, kind of thick glasses. Purta ochelari destul de groși. He says, I want you to find me. Și mi-a zis, vreau să mă găsești. And he said, when we get about 60,000 feet Și când ajungem la vreo 20.000 de metri above the earth, deasupra pământului, he says, I want you to take your hearing aids out a zis, vreau să îți scoți aparatul auditiv din ureche and throw them back at the earth. și să le arunci spre pământ. He said, I'm going to take my glasses off and I'm going to throw it at the earth. Și a zis, o să-mi dau și eu jos ochelari și am să-i arunc. And he said, I want us to do that together. Și a zis, vreau să facem asta împreună. That's not a bad idea. Nu e o idee rea. Bad idea. Nu e rău deloc. We do not go up on our own. Nu urcăm singuri. This is the last slide. Ultimul slide. And I discovered this while I was driving with a Romanian pastor. Și am descoperit lucrul acesta când eram în mașină cu un pastor român. 2 years ago. Cu 2 ani în urmă. Driving from Brasov to Craiova Mergând de la Brașov la Craiova. on a Sabbath morning. Șapte dimineața.
We were having a celebration for the 20-year anniversary for the evangelism we had done in the Craiova Church. Aveam o sărbătoare care celebra And so 20 de ani de la evangelizarea. that's a pretty long drive. E un drum destul de lung. Brasov, by the way, is such a beautiful place. I love Brasov. Brașovul e un oraș atât de frumos, îmi place foarte mult. So anyway, I'm telling my Romanian friend Și îi spun prietenului meu român about my study of the up path and the down path. despre studiul pe care l-am făcut despre urcare și coborâre. Now, he's not a very easy man to impress. El nu e un tip ușor de impresionat. So he listened. He was not very affirming, but he listened. A ascultat, eu știți că frate Popescu bun. And when I finished, he says, this is what he says. Când am terminat, iată ce a zis. You left off the ending. Ai uitat de trecut, de încheiere, de final. And I said, what do you mean I left off the ending? Și l-am întrebat ce vrei să zici cu asta. The ending! Sfârșitul. I said, tell me, what is the ending? Și i-am spus, spune-mi. He wouldn't tell me. Ce ai spus? Și nu am să-mi zică. And I said, well, give me a hint. Și i-am zis, măcar dă-mi un indiciu. Revelation 3. El a zis, Apocalips 3. Okay. Bine. I know Revelation 3. Cunosc Apocalips 3. I stand at the door and knock. Stau la ușă și bat. No, he says. Nu. 21. Versetul 21. Look at it, Citește. if you read English. Dacă citiți în engleză, dacă nu aveți Biblia. To him who overcomes, Biblia spune, will I grant to sit with me on my Father's throne. celui ce va birui, îi voi da să șadă cu mine pe scaunul Tatălui de Domnul. This is the most incredible irony in all of the Bible. Este cea mai incredibilă ironie din întreaga Scriptură. Because the throne that he is going to sit us on Pentru că tronul pe care ne va așeza is the same throne that Lucifer coveted and tried to take. este exact tronul poftit de Lucifer pe care și l-a dorit atât de mult. We get to sit on it. Iar noi vom putea să ședem pe el, să stăm pe el. Did you climb? Do we climb up there? Urcăm pentru a ajunge acolo? Jesus carries us Iisus ne poartă and he places us on his throne. și ne așează pe tronul Lui. And we get to sit with him. Și noi avem privilegiul să stăm cu El. And we didn't have to dominate anyone. Și n-a trebuit să dominăm pe nimeni. All we have to do Singurul lucru pe care a trebuit să-l facem is overcome este să biruim by the word of our testimony prin mărturia cuvântului nostru and by his blood. și prin sângele Lui. What a good deal. Ce What an târgim, incredible deal. ce târgim incredibil. I'm not sure what our schedule is, Nu știu care e programul nostru, but I would like for us to pray now. dar aș vrea să ne rugăm acum. And I would like for you to pray with each other, 2, 3 together. Aș vrea să vă rugați împreună, 2, 3. And in your prayer, I would like for you, as the Spirit moves you in this direction, Iar în rugăciunea voastră, dacă Duhul vă îndeamnă în direcția aceasta, number one, that God would give us all a heart of peace. este ca Dumnezeu să ne ofere tuturor o inimă de pace. No more competition, Să nu mai existe competiție între noi, no more conflict, să nu mai existe conflict, but a heart of peace. ci o liniște de pace. That he would develop us into leaders that can effectively lead friends. Pentru ca să ne dezvolte în lideri care pot să-și conducă cu efect prietenii. And then I want you to promise each other Iar după aceea vreau să vă promiteți unul altuia, that when Jesus comes, atunci când va veni Iisus, that we will meet on the way up. să ne vom întâlni în ascendența noastră. Let's not make our prayers long, but let's pray now. Nu, dar să ne rugăm. And kneel if you're comfortable, or simply turn your chairs, that'll be fine. Dacă vreți să vă ridicați, să vă întoarceți scaunele sau să ne chiar să ne doriți, dar haideți să ne rugăm.
această melodie, întâlnirea din seara aceasta a luat sfârșit, însă vrem și o să continuăm în camera de rugăciune de la ora 9. Listele sunt afișate pe ușile din partea mea dreaptă. Totodată nu au fost incluși toate persoanele, de exemplu cei care stau în oraș sau angajații, dar prin lucrul acesta nu am vrut să le exclude, ci au posibilitatea să meargă la orice oră doresc în camera de rugăciune, să alăture grupelor care sunt acolo. Este un timp în care ne putem cunoaște mai bine, putem să discutăm despre tema serii și, în mod special, ne putem ruga. Vă doresc o seară binecuvântată cu Dumnezeu. Iar pentru încheiere, vă invit să cântăm din nou imnul săptămânii de rugăciune. Părinte Ceresc, în această seară, îți mulțumim pentru că ai fost cu noi la acest serviciu divin. Îți suntem recunoscători pentru Duhul cel Sfânt care a fost în preajma noastră. Îți mulțumim pentru salutul pe care ai trimis în acest sabat și pentru care ne-a vorbit cuvântul Tău.
te rugăm ca Tu să rămâi cu noi și în continuare aceste zile și dorim ca binecuvântarea Ta să fie lăsată asupra noastră. Îți mulțumim pentru că ne iubești atât de mult și dorim ca pacea Ta să fie lăsată peste fiecare dintre noi. Îți mulțumim pentru toate acestea în numele Domnului Iisus Hristos. Amin. Și săptămâna aceasta sunt câteva persoane, cel puțin, care au primit un număr de ani și aș vrea să le invit lângă mine. Mai sunt și alte persoane care au primit un număr de ani? Am un alt cadou pentru voi. Să citesc un verset și cred că se aplică. Voi face o mică schimbare la verset, dar, cum a zis și fratele astăzi, în lumea aceasta a egalității se aplică. În Psalmul 80, cu versetul 15, aș vrea să se împlinească în viața voastră acest verset. Când Domnul spune: "Ocrotește cea să zic dreapta ta și pe fiul și pe fiica pe care ți-ai ales sau ți l-ai ales." Mulțumesc Lui Dumnezeu pentru voi, pentru slujirea voastră, pentru anii frumoși pe care Dumnezeu vi-a dat și Asfirea poate să ne rugăm pentru ei. Haideți. Pentru toate voastre. Tată, vreau să-ți mulțumim pentru Andrei și Andreea, pentru tinerețea lor, frumusețea lor, implicarea lor, talentul pe care l-ai pus în viața lor, pentru tot ce le-ai oferit pentru a fi o binecuvântare pentru alții. Și în mod special să-ți mulțumim pentru ocrotirea pe care le-ai oferit-o până acum și pentru anii vieții frumoși. Și să te rugăm să pășești tu înaintea lor în anul în care au intrat. Să-i protești în fiecare zi. Să ai grijă de ei. Să continui să-i hrănești pentru a crește în tine. Și maturizarea lor să ajungă într-o zi de săvârșită în Împărăția. Binecuvântă și familiile lor, binecuvântă și planurile lor. Și ajută, Părinte, ca anul acesta să fie un an al legăturilor puternice cu tine. Deci te-am rugat în numele Domnului Iisus Hristos. Amin. Să luăm loc. Astăzi nu închidem sabatul și vă zic și de ce. Sabatul nu se închide astăzi, se închide sâmbătă viitoare. Aș vrea ca săptămâna aceasta de rugăciune să fie o săptămână de rugăciune și să continuăm atmosfera de sabat până săptămâna viitoare. Știu că vom avea de-a face și cu lucrurile lumești, dar poate le privim dintr-o altă perspectivă. Și să încheiem sabatul următor, așa ca o sărbătoare ilaică de o săptămână. Și atunci încheierea să fie frumoasă. Însă, înțeleg că s-a pregătit o surpriză și n-am cântat nici la mulți ani, dar vom cânta o cântare împreună ca să fie o surpriză atât pentru cei care au observat un număr de ani și pentru fratele Patterson. Va fi într-o limbă mai ușor accesibilă pentru dânsul. Cine conduce cântarea? Surpriza între timp a devenit și pentru noi surpriză, că nu cred că putem afișa versurile, dar dacă vă place imnul, dacă vă place melodia, o putem cânta și în altă ocazie. Mi s-a părut inedită pentru această seară, mai ales că versurile vorbesc despre
despre tronul lui Dumnezeu. Și surpriza era pentru fratele nostru prezentator, More About Jesus. Nu știu câți dintre voi o știți, dar cei care o știți, aș vrea să o cântați împreună cu mine. Și dacă vreți până în seriile viitoare să o recântăm, să faceți o